Vă mulțumesc mult, băieți și fete, pentru primul meu videoclip sau penultim sau aproape, dar nu mai știu. De 81 de vizionări și de un abonat și de 8 like-uri. Vă mulțumesc extrem de mult. Și mai vreau, vă rog, să mai faceți surprize din astea, fiindcă chiar mă face să mai filmez foarte mult. Și cine știe, poate ajungi la suma de 100.000 de abonați sau 45.000 de abonați, să luăm un buton, frate. Fi super din partea voastră, doar că vă pup, dați like și subscribe. Pa! Pa, pa, băieți și fete!